Salutări, nume și bine v-am găsit la un nou episod din Made in 2 Hammer cu prietenii mei Leave Me Alone și Triton. Spuneți salut YouTube. Serverul este PvP și să începem să prezentăm negustorul de arme. Voi lăsa serverul în descriere și voi face și un mic și duele PvP. De la început vă dă un caca, multe costume, 4. Și am să mai fac videoclipuri cu Made in 2 Hammer PvP. Acum să prezentăm și armurile 2. Așa, War, Ninja, Sura și șaman. Acum să prezentăm negustorul de arme. Sunt negustorii de arme sunt pe etape. Sunt de șaman, ninja, războinic și da. S-a enervat Triton. Serverul este PVM, v-am mai zis odată. Și da, vă urez o vizionare plăcută. Și așa. După cum știți în alte metine aici așa, P-urile nu vi le face singur, există un NPC. Aici este o cutie de bonusuri cu câteva sigilii, are 6-7 și aici puteți să faceți level 25, vă dă level 254 graduri și la magazinul general aveți mai multe sortimente, cum am zis, aici. Și în următorul videoclip am să fac un giveaway. Am să vă prezint și de aici ceva. Astea sunt de ajutor de eventuri. Aici nu este capitanul, lipsește de la muncă. Să vedem și în depozit. Da. Nu, asta nu e nimic. Asta am pus aici ca să... Nu vreau să vi arăt, dar ați văzut-o. Și de unde puteți lua săgețile? Săgețile le puteți lua de la magazinul de la negustorul de arme de Weapons 2. Și în următorul episod am să fac duele PvP. Și acesta a fost o prezentare de Made in 2 Hammer. Și am să pun o mică pauză și revin după ce.
Până data următoare, eu am fost Madalin și cu Leave Me Alone. Nu uitați să dați like, comment, subscribe. Like, comment, subscribe și share pe Facebook sau și la alții. Și salut!